Acoperite în pene cu o căptușeală interioară din puf gros, gâștele sunt păsări destul de rezistente în timpul iernii, dar ca orice pasăre de curte și acestea necesită mai multă atenție în perioada care vine. Asigură-te că în perioada aceasta păsările tale din gospodărie au tot ce le trebuie pentru a trece ușor peste iarnă. Mai jos am pregătit o listă cu 6 aspecte de care trebuie să ținem cont în perioada rece. Un adăpost adecvat este important oricărei păsări din gospodărie, pentru a le menține sănătoase când temperaturile vor scădea și mai mult. Adăpostul trebuie să fie ventilat, deoarece umezeala care se poate acumula înăuntru este de fapt mai periculoasă pentru păsări iarna decât aerul rece și uscat. Pentru așternut sunt potrivite paiele de cereale, rumegușul sau talajul. Este indicat să se schimbe sau să se completeze periodic acest așternut pentru a se evita umezeala și murdăria. Dacă vreți ouă de la gâștele voastre pe timp de iarnă, lumina artificială este absolut necesară. Plus că, iluminarea parțială din timpul nopții va stimula și apetitul păsărilor aflate în proces de îngrășare și le va oferi și o senzație de liniște. Gâștele reușesc fără mari probleme să-și regleze temperatura corpului. Dar, în zilele geroase, pentru mai mult confort, ar fi bine să încălziți adăpostul. Apa proaspătă trebuie să fie întotdeauna la dispoziția păsărilor, fiind extrem de importantă și în perioada rece. Pentru a feri apa din exteriorul adăpostului de îngheț, puteți utiliza un dispozitiv anti-îngheț. În lunile de iarnă, gâștele au nevoie de o cantitate mai mare de proteine, pentru a se acomoda mai bine la temperaturile exterioare. Păsările precum gâștele nu vor dori, în mod natural, să rămână în adăpost pe parcursul zilei. Preferă să se plimbe prin curte, deoarece aerul proaspăt le face bine. Înlăturați zăpada, dacă este cazul, iar pe jos puteți pune un strat de așternut format din fân sau paie, astfel labele gâștelor să nu aibă de suferit. Cu multă apă proaspătă, mâncare și un adăpost amenajat corespunzător, gâștele ar trebui să aibă o iarnă fericită, așteptând cu nerăbdare iarba proaspătă care anunță primăvara. Și acum, ca întotdeauna, la final te rog să apeși butonul like, să vizionezi aceste 4 videoclipuri pe care ți le-am pregătit, să te abonezi la canalul meu și să distribui clipurile văzute în social media.